Uneori mi-aș tăia viața pur și simplu în două părți. Două drumuri diferite. Două pagini. Două hărți. Două vise împlinite. Poate trei sau nici măcar, dar cu lacrimile mele orice aș face ar fi în zadar. Aș acoperi coșmarul și durerile cu roa, cu petale de narcise, trandafiri tăiați în două, raze de soare finuțe, mângâieri cu fulgi de nea, dar din nopți umbrele crude mi-ar ocupa orice stea. Pe un taler al balanței, vrând nevrând, s-ar năpusti toate lacrimile mele din adâncul inimii. Le-aș pune în recipiente mult prea mari pentru o viață, călăuză mi-ar rămâne doar iubirea și o speranță. Uneori gândesc că poate sunt din vina mea. N-are rost cuvântul care să-mi alunge viața grea. Nici în scutec, nici în școală, nici măcar la tinerețe, n-am știut să-mi trăiesc viața folosind mai multe fețe. Mi-am dus crucea cu migala, chiar dacă m-am gârbovit. Mi-am ascuns sub păr durerea și apoi l-am dăruit. Am pus lacrimilor rime și l-am metamorfozat, să pară totul o joacă de suflet cicatrizat. Uneori, în noaptea vine, cu praf de stele pe vers, mi-aș tăia sufletul în două, să pară totul invers. Alte ori, aș spăla în lacrimi tot trecutul dureros, de-aș putea apăși o clipă pe un drum mai luminos. Mi-aș tăia sufletul în două. De Dana Pătrașcu.